Servus, dragilor! După câțiva ani în care mi-am dorit să vizitez Cheile Nerei, de data asta am ajuns și am făcut-o. Și am făcut un top la cele mai frumoase 10 obiective din Cheile Nerei și vreau să le împărtășesc cu voi. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai. Îmi place să călătoresc atât în țară cât și în străinătate și îmi place să împărtășesc cu voi din experiența acumulată. Am mai multe filmulețe din călătoriile mele, am câteva tutoriale legate de călătorii și de drone, una din pasiunile mele. Obiectivul numărul 1. Cascada Bigger. Super renumita și cunoscută cascada Bigger. De la Anina am mai mers puțin și la intersecție am făcut stânga încă vreo 19 km. Înainte de cascadă este o parcare mare amenajată pentru care plătești 10 lei pe zi. Nu stai o zi, dar măcar ai acolo un loc unde poți să faci un picnic sau poți să mergi la toaletă frumos amenajată cu tot ce trebuie. De la parcare până la cascadă sunt undeva 500 de metri, mergi pe jos cam 10 minute. Cascada este exact la drumul principal. Este și ceva amenajat acolo să cobori undeva la nivelul cascadei. Se poate plăti 5 lei și faci o mică excursie de câteva minute pe cursul râului care formează cascada Bigger. Și acolo poți să vezi de unde izvorăște izbucul Bigger și o mică peștera Bigger. Obiectivul numărul 2. Obiectivul numărul 2 este legat de cazarea noastră în Cheile Nerei. Și am deschis booking-ul și am căutat un loc să ne cazăm. Și spre surprinderea noastră erau mai multe locuri de cazare libere decât în anii trecuți unde n-am găsit niciodată loc liber. Și am ales pe baza comentariilor. Și am ales pensiunea Dora. Pe baza comentariilor legate de Nea Dorel, care este un ghid desăvârșit, și de doamna Cristina pentru bucatele care le gătește. Când am ajuns la pensiune, l-am întrebat pe Nea Dorel. Nea Dorel, mai avem timp să facem ceva în seara asta, să mai vizităm? Și au zis, copiii mei, acomodați-vă rapid, lăsați bagajele și vă duc să vedeți ceva frumos în seara asta. Obiectivul numărul 3. Obiectivul numărul 3, cascada Șușara. Nea Dorel ne-a luat cu mașina rapid după ce ne-am acomodat puțin acolo și ne-a dus cu mașina până în capătul localității Sasca Montana, de unde pornește traseul pentru cascada Șușara. Ne-a lăsat la capătul drumului și de acolo ai o oră dus, o oră întors, un traseu foarte ușor pe care îl faci până la cascada Șușara.
porni mașina. Bună seara! Mulțumim! Foarte frumos! Aceasta a fost prima noastră zi cu 3 obiective. Seara, la cină, am întrebat pe Nea Dorel ce putem face în zilele următoare. După prognoza meteo, zice Nea Dorel către noi: copiii mei, dacă toți sunteți aici și mâine se anunță vreme frumoasă, faceți cheile Nerei. Dimineața, după micul dejun, ne-a urcat în mașină și ne-a dus mai bine de o oră până am trecut de satul Cărbunari și pe un drum forestier s-a terminat și acel drum și ne-a lăsat exact în cărarea spre lacul Dracului. Și obiectivul numărul 4, lacul Dracului. Deci după ce am fost lăsați în cărare, Nea Dorel ne-a dat câteva sfaturi și seara când ajungem în capătul celălalt, la podul Beiului, să-l sunăm că vine după noi. Ne vedem cu bine. Să ne vedem, să dea Dumnezeu. Da, să ne ajute și timpul. Experiență unică va fi. Nea Dorel, vinul la rece vă rugăm. Noi îl avem la rece. Am plecat de acolo și ne-am întors cam 30 de minute înapoi în cărarea către obiectivul numărul 5, Cheile Nerei. Cheile Nerei nu este un traseu greu, este un traseu de 8-9 ore. Până să ajungi pe malul Nerei, trebuie să faci refilul, reumplerea bidonilor cu apă de la izvorul Iordanului. Acolo este un fel de izbuc care izvorăște apă de undeva din stâncă destul de puternic. Continuând de la izvorul Iordanului, am ajuns la peștera Boilor. Este o peșteră de 128 de metri, dar nu este amenajată, așa că nu am avut parte decât de o mică intrare în peșteră. Am continuat pe Cheile Nerei, care erau din ce în ce mai spectaculoase. Cred că cu câteva zile înainte să ajungem să vizităm Cheile Nerei, a fost o viitură pentru că în multe locuri erau trunchiuri de copaci în cărare care trebuiau cumva escaladați. Viitura, din păcate, a adunat în multe locuri urmele civilizației.
singură dată a fost nevoie să trecem râul Nera cu piciorul. Și am trecut de pe malul stâng pe malul drept până când am ajuns la cantonul lui Damian. Acolo s-au terminat cheile Nere și de acolo am mai avut de mers încă o oră și ceva până la Podul Beiului, unde este un loc amenajat cu un fel de parcare de unde am fost preluați de Nea Dorel. Mulțumim! Seara am încheiat-o cu o cină, cu o ciorbă de vită și cu pește prăjit de la păstrăvăria Valea Beiului. Următoarea zi se anunța ploaie, dar Nea Dorel a spus: ok copii, după micul dejun vă urc în mașină și mergem, cred că pe cel mai popular traseu din Cheile Nerei. Și am mers cu mașina, am trecut de Podul Beiului și de la Podul Beiului ai 5 km de drum forestier până la păstrăvăria Valea Beiului. Obiectivul numărul 7. Obiectivul numărul 7 este situat între Podul Beiului și păstrăvăria Valea Beiului. Este vorba de cascada la Băioaga. All the noise and all the chaos. I only want to hear the sound of the earth. I only want to feel the ground underneath. No pavement, no concrete, just leaves in my heartbeat. I only want to hear the sound of the earth. Buildings into mountains, streams instead of fountains. Take all the gray and după care ne-am urcat înapoi în mașină și am mers până la păstrăvăria Valea Beiului. Acolo este punctul final unde poți să mergi cu mașina. De la păstrăvărie am pornit către obiectivul numărul 8, Ochiul Beiului. Traseul de la păstrăvărie și până la Ochiul Beiului este undeva de 45 de minute. Flowing through the street, passing over me, passing over me. All the noise and all the chaos. I only want to hear the sound of the earth. I only want to feel the ground underneath. No pavement, no concrete, just leaves in my heartbeat. I only want to hear the sound of the earth. De la Ochiul Beiului mai merg cam 30 de minute până la obiectivul numărul 9, cascada Beoșnița, una din cele mai faine cascade pe care le-am văzut. Am ajuns repede și nu era încă lume sosită. Am un prieten care zice că vremea e după om. Așa este, după sufletul fiecare dată. Dacă nu mergeam eu cu voi. I only wanna feel the ground underneath. No pavement, no concrete, just leaves in my heartbeat. I only wanna hear the sound of the earth. Și am venit liniștiți, am luat mașina și am coborât până înapoi la Podul Beiului. La Podul Beiului Nea Dorel ne-a spus: ok, acum vă dați jos și continuați pentru obiectivul numărul 10. Obiectivul numărul 10 începe de la Podul Beiului și se cheamă La Tunele. Nea Dorel a spus așa: vă las aici și continuați și faceți tot traseul la tunele și coborâți în Sasca Română și veți vedea și finalul din Cheile Nerei.
frumos. Merită. Roxana, o impresie. Asta și, deși am văzut astăzi, merită. Andrei, o impresie. Asta și ieri. Este o cascadă foarte superbă. Extraordinar, mulțumim. O impresie. Foarte frumos. Foarte frumos și oamenii cu care am fost. Și am venit încălziți astăzi. De ieri. Foarte frumos și ne bucurăm că am V-am fost împreună cunoscut. și v-am cunoscut. O impresie despre grupul ăsta, Extraordinar. Mă bucur că v-am cunoscut. o impresie. Minunat. Acesta este top 10 cu obiectivele din Parcul Național Chelenerei, Beoșnița, întocmit de mine. Sper că v-a plăcut ce ați văzut. Dacă aveți ceva comentarii sau întrebări, lăsați-le în secțiunea de comentariu și vă răspund cu plăcere. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru petrecut aici și vă aștept în continuare la următoarele postări. Zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau! Pa!